Bună ziua, bună ziua, fraților! Și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal, Pavel Coșa. Astăzi am ieșit în data de bobotează, Te mai dă, uitați-vă pe calendar. Ce voi? Azi? E bobotează astăzi? Da? Mâine e Sfântul Ioan. Și ce să vă zic, vă urez pe acum, cei care au purtat numele de Ioan, Ioana, Ionel, Ionela, în derivat liatea și prefixele, Ionuț. Așa? Ce să vă zic? Vă urez la mulți ani, fericiri și important să fiți voi sănătoși, că asta e cel mai important. Da, asta e cel mai important. Să fiți voi sănătoși. Dacă nu sunteți voi sănătoși, cine să fie sănătos? Sunteți sănătoși, puteți face multe lucruri. Nu sunteți sănătoși, stăm la pat cu medicamente și nu-i bine. Da, asta e viața. Am ieșit și eu un pic la livrări. Asta nu știu ce merge, bă, cu... A, o merge la cu semnalizările, dar nu știu ce. A, cred că o plecat dintr-o parcare, ceva. Da. Nu știu, bă, hai să vă povesti. Bă, o luat o razna GoPro, bă, Hero 10-li. O luat o razna. Am bateriile, sunt încărcate full și îmi dă două baterii. Care ar fi problema? La ea, îmi dă două baterii. Bateriile nu sunt încărcate, bateria e încărcată. Și tu mi-a ales monitor 90%, stai câteva secunde și după aia ploșc. N-a pus fac nicac, deja gata. Deja am dat low baterii. Bă, nu știu ce cu sistemul ăsta. Ce, o luat-o razna, GoPro. O luat o razna GoPro. Da, stai, n-ai ce faci cu el. Iar trebuie să-l trimit în service, iar trebuie să mi-l mai aștept vreo câteva două săptămâni să mi-l rezolvi. Da, bă, nici bine nu am apucat să... Ce e tot în regulă, dar nici bine nu am apucat să ajung. Credeți că eu zboară cu mașina? Nu, pe jos, bă, frate! Cu bicicleta! Da, cam asta e treaba. Hai să vedem, nu știu unde duc comanda asta, dar voi vedea eu imediat unde o duc. Da. Hai de vedea Neo. Taxiul Neo, s-o de vedea. Hai uite așa. Uite atât ce o fiteți în față de la față. Uite atât. Arată bine, dar arată rău. Ce fac? Mă duc să iau comanda de aici, că mă bate la cap. Go, lo, văd, adică eu nu era în regulă. Nu știu ce. Că nu era în regulă, dacă nu eram în regulă, nu ajungeam cu comanda aici. Da, hai că revin după aia. Bună ziua, bună ziua, fraților! Și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal, Pavel Coșa. Astăzi am ieșit în data de bobotează, Te mai dă, uitați-vă pe calendar. Ce voi? Azi? E bobotează astăzi? Da? Mâine e Sfântul Ioan. Și ce să vă zic, vă urez pe acum, cei care au purtat numele de Ioan, Ioana, Ionel, Ionela, în derivat liatea și prefixele, Ionuț. Așa? Ce să vă zic? Vă urez la mulți ani,
fericirii și important să fiți voi sănătoși, că asta e cel mai important. Da, asta e cel mai important, să fiți voi sănătoși. Dacă nu sunteți voi sănătoși, cine să fie sănătos? Sunteți sănătoși, puteți face multe lucruri. Nu sunteți sănătoși, stăm la pat cu medicamente și nu e bine. Da, asta e viața. Am ieșit și eu un pic la livrări. Eu asta nu știu ce merge, bă, cu... A, o merge la semnalizările, dar nu știu ce. A, cred că o plecat dintr-o parcare, ceva. Da. Nu știu, bă, hai să vă povesti. Bă, eu la Toradna GoPro, bă, Hero 10 li. O la Toradna. Am bateriile, sunt încărcate full și îmi dă la o baterie. Care ar fi problema? La ea, îmi dă la o baterie. Bateriile nu sunt încărcate, bateria e încărcată. Și tu îmi arăți monitor 90%, stai câteva secunde și după aia ploașc. N-a pus fac nica, că deja gata. Deja am dat la o baterie. Bă, nu știu ce cu sistemul ăsta. Ce, o la Toradna, GoPro. O luat o Radna GoPro. Da, stai, n-ai ce face cu el. Iar trebuie să-l trimit în service. Iar trebuie să mi-l mai aștept vreo câteva două săptămâni să mi-l rezolvi. Da, bă, nici bine n-am apucat să... E tot în regulă, dar nici bine n-am apucat să ajung. Credeți că eu zboară cu mașina? Nu, pe jos, bă, frate, cu bicicleta. Da, cam asta-i treaba. Hai să vedem, nu știu unde duc comanda asta, dar voi vedea eu imediat unde o duc. Da. Hai, devine neu. Taxiul neu, s-a devenit. Hai, uite așa. Uite, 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 uite. Arată bine, n-arată rău. Ce fac? Mă duc să iau comanda de aici, că mă bate la cap. Go, low, văd, adică eu nu am regulă. Nu știu ce. Că nu am regulă, dacă eram în regulă, nu ajungeam cu o comandă aici. Da, hai că revin după aia. Opa, așa, am luat o comandă de la Mesto. Bă, în două comenzi am făcut 34 de lei. Nu erau trei comenzi, 34 de lei. Nu erau 34 de lei în trei comenzi, când ar spune că ar veni vreo 10 lei la comandă, da? Iar a nimeri, bă, păgamea și picioarele nimeresc. Nu mai prost nimeresc. Da, nu mai prost nimeresc. Așa să se fac verde. Așa să se fac verde. Da, oprim camera și o părinte să faci verde.
montane, știi că e frumos. Hai să mai duc și prin parc. N-ați mai fost cu mine prin parc de mult, dar aici nu am mai fost prin parc. Să iau pe aici, să iau pe un parc. Cred că mai las un pic după Sfântul Ioan, cred că strânge săptămâna viitoare, bradul, alea. Cred că strânge săptămâna viitoare, bradul, alea. Că mâine ce că e sărbătoare, ce că e revelionul pe stilă vechiuț, mâine. Da, asta e treaba. Mergem, vedem, trebuie să luăm pe aici, că am dat-o pe modul pieton, am dat-o pe modul mașină. Dacă am dat pe modul mașină, înconjuram un pic, dar așa, scurtăm și noi drumul. Ia să vedem, spune să luăm pe aici, da? Hai să luăm și noi pe aici, după după domnul GPS. Hai să ne uităm. Unde am zis pe acolo? Bă, ăștia, am zis, acum n-au terminat, bă, ăștia cu săpatul șanțurilor pe aici. Cu săpatul șanțurilor. Unii mai poartă mască, de frică. E, mi-e frică, mă, cu atât mai bine, iar un cal de COVID. Bă, terminat prostiile astea, bă, cu... Mai vine un covrig iar. Da, ce-ți boale din gură. Nu vii bine așa? Fără nebuneala asta? Că puteți face ce vreți? Puteți plecați unde vreți? Nu intrați în magazine fără măști? Că înainte masca. Așa era să auza. Dacă intrai în magazin și nu aveai mască, deja scutea afară. Acum... Mai bine așa, cum e sistemul ăsta care e acum. 2023, să nu mai fie cu măști, să nu mai fie cu nic. Că nu e bine, bă, nu e bine cu sistemul ăsta nou. Sistemul ăsta care a fost până acum cu covrigul ăsta, cu nebuneala asta. Ia uite, bă, de frumos e. Vine asta, Vlăduță, la Bacău. Concert cu Vlăduță. Concert cu Vlăduță, la Bacău. Da. Nu știu când e, dar am văzut că biletul nu-i scump. E 150 de lei la... Stai în față. Parcă 100 de lei pe la mijloc și... Vreo 60-70 de lei pe la când intri. Stai că era, bă, undeva pe aici, bă, stai leacă. Stai că am curtat. Undeva pe aici era. Stai așa, bă, că trebuia să intru pe alei. Stai că trebuia să intru pe alei. Stai așa. Pe alei, pe aici, stai să văd. Ia. Oare e asta?
Da. Dar stai să vedem noi ce scară are. Colegă? Hai să vedem ce scară are, că nu mai știu. Vor fi aia oare? Asta ce au. Uite așa. O legăm, mergem la client, lăsăm comanda și după aia vedem cine mai rezervă timpul. Cine mai dă?